tuturor, sau bună seara, depinde la ce oră vă uitați la acest vlog. Eu sunt foarte, foarte entuziasmată deoarece au fost date de 5 decembrie, adică Moș Nicolae, și am primit asta. Ghiciți ce e aici? Yamaha Genos 2, cea mai bună clapă din lume de la Yamaha, clapa pe care eu mi-am dorit-o de când a apărut. Era și cazul să primim clapa, așa că, uite, Moș mi-a făcut cadou o clapă nouă, Yamaha Genos 2, așa că vreau să o despachetăm împreună, vreau să fac un unboxing. Sunt super mega entuziasmată, Doamne, cât am așteptat momentul ăsta, dragilor, nu vă imaginați, așa că, let's go! Hai să facem împreună! Mua! My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not Yamaha Genos 2, dragii mei, Doamne, nu pot să cred. Yamaha Genos 2. a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy, couldn't wait. Avem și, opa, manual de utilizare, bine, știu să folosesc, cred. Genos 2, oh my god, foarte, foarte, foarte fericită, foarte entuziasmată și uitați-vă puțin la ea, stați că o despachetăm. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars, I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket, oh got another jacket. My stocking's filled with acid, am I dreaming? Mi-am îndeplinit visul și am reușit să-mi iau Yamaha Genos 2, cea mai bună clapă din lume de la Yamaha. Super mega fericită și abia aștept să punem în funcțiune, așa că intrați la mine pe live seara și vedeți cum sună, ok? Vă iubesc pe toți și vă pup! Pa! Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up. Ce fain! Au, ce fain break! Mamă!
inimioară dragă, aseară pe serate, Fecioara Maria, în Viflaim cetate, călătorind venea, că lumea asta mare prin tine s-a născut, prin tine și prin Tatăl și Dumnezeu cel Sfânt. Nu pot să cred, Ana. Nu se poate, deci nu pot să cred așa ceva. Da, TikTok univers. Ana! Ana, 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 Ana! Mama mia, Ana! Așa face inima, bum, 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 bum. Deci nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred, Ana. TikTok Univers Plus, adică, deci universul ăsta îl pot da la persoanele care au level 40. Ana, îți mulțumesc din tot sufletul meu, Doamne, Doamne, minunăție de om ești Tu, Ana. Bunul Dumnezeu să-ți răsplătească bunătatea în minit, Ana. Ana, Doamne, ești un înger pe pământ. Merit mult mai mult. Nu pot să cred așa ceva. Mamă, știi cum a fost? Deci nu m-am așteptat deloc, nici măcar nu am cuvinte, Ana, uite. Nu știu ce, Doamne, Ana! TikTok univers! Cum așa ceva? Nu pot să cred așa ceva! Ana, dulce ca bomboana! Mama mia! Vai de mine și de mine! Ana, îți doresc să ai sărbători frumoase. Ana! Nu cred. Nu pot să cred. Deci nu se poate așa ceva. Sunt, nu știu, șocată, sunt... Mamă! Snow Leopard, TikTok, univers, Fecioară
nu pot să cred, Ana. Ana! Îngerașul nostru! Și atunci Sfânta Fecioară din Viflaim ieșea și în câmp într-o poiată acolo se așeza și între două pitoace pe fânul cel uscat născuta prea curată un mare împărat. Fiul începe a plânge, Maria îl mângâia. Nu plânge, Iisuse, că Tu cunoști lumea. Căci lumea asta mare, ioi, Ana! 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 Mă crezi că nu am cuvinte să-ți mulțumesc, Ana? Mă crezi că nu știu ce... Habar n-am ce să fac, cum să reacționez? Îmi vine să plâng. Jur?